direct alături de noi, pentru că este vineri, este Ștefan de la Glasul Hunedoarei. Bună dimineața, Ștefan! Bună dimineața! Înainte de a da drumul revistei presei, așa, ieri am văzut pe contul lui de Facebook că distribuia o postare în care scria că o firmă din Alba importă foarte multă hârtie igienică, pe care cred că o folosește la Cnehu sau ceva de genul ăsta. Era o știre preluată din presa din Alba Iulia, care spunea că o firmă de mezeluri specializată în cremuri sau celebră prin cremuri, știi, săi de pui. Da. Zim, că apoi nu mai încum. A făcut importuri masive de hârtie igienică. Pentru că cică e mult mai ieftină decât celuloza alimentară. Stai un pic, stai mă, ce să stai? Total. Păi în cremul se bagă celuloză alimentară. Și băieții nu mai bagă celuloză, că e mai scumpă. E igienică. Nu știu, e preluată de la jurnaliști. Păi eu oricum nu mai mănânc de mult. Dar ce nu mai mănânc? Dar acum chiar nu mai mănânc. Eu orice brădean care se respectă nu pot să mănânc Virșli. Nu? Băi, la virșli nu-i cu celuloză. Păi de acolo de unde cumpăr eu nu-i cu celuloză, numai dacă mănâncă capra celuloză. Da, apropo de virșli. Dar s-ar putea să găsești și cu celuloză. Da? Sigur, pentru că vine nevastă mea zilele trecute și aduce niște virșli. Eu de obicei iau de la Brad. Ăștia n-aveau niciun gust. Și de unde? Păi de la firma X, de prin Alba Iulia firma. Aoleu! Ți-ai adus aminte că... Poate mai găsești așa câte o bucată de hârtie cu tiparul. Bun, hai să vedem. Apropo de asta, că nu ne legăm neapărat astăzi, dar chiar vreau să vii la o emisiune în care să povestim mai mult, adică prea pe scurt aici. Despre siguranța asta alimentelor, dar așa cam ce mâncăm. Că dacă mai luat cu asta cu hârtie igienică. Bun, că ziceau că că importăm hârtie igienică. Că vin vremuri mai... Bun, acum jurnaliștii în Alba făceau oarecum o speculație că firma respectivă a făcut importuri masive de hârtie igienică. Puteau să le folosească și la altceva. Eu am spus oricum că este un sistem integrat, adică și hârtie igienică o folosești odată cu mâncarea și... Tu ai fost undeva la mijloc, Hai să vedem ce scrie presa locală. Nu mă interesează foarte mult păcănelele din județ luate la bani mărunți de polițiști. Asta, dar din poza asta s-ar putea să fie un polițist care... Păi luate la bani mărunți s-ar putea să... Adică da, înțeleg ce vreau să zic. Rezervoarele tirurilor parcate pe marginea șoselei golite de motorină, asta e o chestie care are cu tradiție, să spunem așa. Da. Nu avea ce să mai... De pe vremea când furau fânul din carele romanilor. Deci, îți dai seama că de atunci și s-a perpetuat. Adică am rămas la... Pe când erau câte 5-6 km de coadă la Nădlac și când ajungeai la coadă, la vamă, dar motorină nu mai ai. Da, se practică, din câte îmi povesteau câțiva șoferi de tir, se practică și în străinătate. Românii își fură motorina unii altora și pe afară, nu... Și măcar de a lăsa un bilet. Vezi că ți-o dau pe la Buzău, ne vedem să iei înapoi. Povestea unui stil de restaurant, celebra rubrică care îmi place la maxim. Astăzi e vorba despre restaurantul de fițe de pe centură, La Sava comme ci comme ça. E vorba de restaurantul Sava și aici chiar făceam un spirit de glumă, mai de glumă, mai în glumă, mai în serios, cu Ștefan, că drumul spre local presărat cu capcane. Da, din păcate pentru ei sau pentru clienți, sau nu dau seama pentru cine până la urmă, parcarea restaurantului este undeva dincolo de șosea. Nu este nicio trecere de pieton, nu este, din contră, este chiar o ușoară curbă. Acum eu știu, practic, ca să treci strada, poți fi oricând călcat de o mașină. Mai mult decât atâta, sunt și câteva bărzi destul de consistente acolo în perioada ploioasă. Așa că te cam riști. Dacă nu te calcă mașina, te neci. Bun, dar asta măcar la ciorap te uzi. Asta poți să faci un spirit de glumă, fără nicio aluzie, dar știi vorba aia că să zicem, o facem sub formă de bancă, a murit respectivul. De ce? A fost la restaurant. Păi și a fost rău? Nu, l-a călcat mașina. Dacă acela care a murit în accident de avion. Știi ce? Bă, ce mi-a rupt piciorul, cum? În accident de avion. Păi cum ți-a rupt piciorul în accident de avion? M-am uitat după un avion și am picat într-o groapă. Păi da, așa și asta, adică atențiune maximă cu... Da, e un lucru foarte interesant. Hai că la restaurantele vechi înțelegi, domnule, și-a făcut omul un restaurant unde era pus el și dacă nu are parcare în zonă, nu are parcare, aia nu înseamnă că n-ar putea închiria un spațiu de parcare. Da, în fine, n-are parcare. Poți să-l înțelegi, dar... Dar aici n-ajungi decât cu mașina. Odată că ajungi cu mașina și încă o dată că este un restaurant nou. Adică în momentul în care ți-ai proiectat localul, păi
e aberant să nu ții cont și de faptul că localul respectiv are nevoie de locuri de parcare. Și nu o să mergi pe jos niciodată la restaurantul Sava, pentru că riști, acum facem cu ghilimele de rigoare, dacă vrei să petreci și să te îmbeți, de acolo n-ajungi acasă, sigur, că e ca multe drumuri și trotuar n-ai deloc. Da, dar, mă rog, sunt și taxiuri și taxiul poate să oprească acolo în față. Nu știu în România cum, chiar nu știu cum se clasifică restaurantele și cum se primesc, dar știu că în Occident locurile de parcare pentru un local sau pentru un hotel sunt esențiale în clasificarea lor. Adică nu o să primești niciodată mai mult de 3 stele dacă nu ai propriul loc de parcare. Corect. Și dacă nu ai suficiente locuri de parcare pentru ce capacitate ai. În schimb, văd că ați fost foarte impresionat de ospătar. Ospătarul, un băiat drăguț, tânăr, de multe ori chiar mai mult decât amabil, chiar familiar, dar una peste alta. Și nici prea familiar, ca să zici. Nici prea familiar, da, nu. Ospătarul, între puținele lucruri ok pe care le-am găsit acolo, ospătarul, sigur, din nou amănunte de care nu se ține cont, dar care sunt esențiale la un restaurant cu fițe, în sensul că îți pune același pahar și pentru vin și pentru apă și pentru orice să bea din același pahar. Paharul tău, nu sunt tacâmuri, mă rog, specializate, mănânci pește cu tacâmuri normale. Asta cu peștele, la noi e o problemă cu tacâmurile. Muzica de la bar, gălăgia de la bar, aparatele pe care le folosesc la bar acoperă muzica în momentul în care se folosește. Dacă mai ceri un espresso? Dacă ceri un espresso sau un fresh, nu mai auzi muzica, auzi bâzitul storcătorului de fructe. În mod normal, fresh-urile și toate astea nu se fac la bar, se fac la bucătărie într-un restaurant care se respectă sau care nu are utilaje, ca să zic așa, silențioase. Am văzut că, în schimb, meniul a fost oarecum în ordine. Felul întâi foarte bun, ciorba de burtă și supa cremă de ciuperci. Da, cu crotoane am văzut. Foarte, foarte bună. Felul 2 lasă de dorit, adică un escalop zingara mult prea gras, cu mult ulei și nu făcut așa cum ar fi trebuit să fie. Nu știu eu că se face, da. Sau cum ne așteptam să primim escalopul zingara, un șalău menuier iar banal, nu strălucitor, adică se putea mânca, dar nu era. Dar în schimb desertul foarte bun. Ce desert asta? Parfait, un parfait de banane. De banane și salată de fructe. Puțin cam dezghețat, pentru cum ar trebui să servească parfaitul care trebuie adus chiar rece. Chiar beton, da. Dar ok, acceptabil. Bine, și salata de fructe care, e o salată de fructe, adică amesteci acolo fructe, să nu mai scap câte un morcov, câte un pătrunjel. Atmosferă 4 stele, curățenie 3, toalete 3, mâncare 3, băutură 2. Aici subțire. Da, păi n-am văzut pe meniu, sigur n-am băut un vin de Recaș. Ceva ce ați găsit? Banal, n-am văzut ceva deosebit. Dar n-am văzut pe meniu nimic deosebit în domeniul ăsta. Am înțeles. Adică ceea ce găsești în comerțul socialist. În schimb, servirea a făcut toți banii 4 stele din cauza băiatului. Și la prețuri ai fost impresionat că în sfârșit ai primit și bon fiscal. Prima dată în Deva, am mai primit în Hunedoara odată și prima dată în Deva, când la un restaurant de fițe primim bon fiscal. Da, din ăla adevărat, nu scrisorele și... Nu, bon fiscal, cu casă marcată, fiscalizată, cu tot ce... Una peste alta, dacă vrei să... Una peste alta e un local în care poți să te duci și probabil că în momentul... El este destinat grupurilor mai mari, este destinat evenimentelor. Probabil că atunci își dau silința mai mult și apar și tacâmurile de pește, apar și mai multe tipuri în momentul în care sunt ceva evenimente, nu-ți botezuri cu metri, ce s-or fi organizând acolo. Nu știu dacă am fost vreodată la un eveniment de ăsta la Sava, dar am auzit că este un local în regulă. Oare așa se numea acțiunea asta, Mecano, sau i s-a dat? Probabil că da. Nu știu, acțiunea Mecano. Deci eu când aud titlurile astea de la acțiunea Făptașul cu glugă sau... Da, asta iară e tare. Păcănele județ date la publicat de poliție. Piața din Deva controlată de protecția consumatorului. Apropo asta cu piața din Deva, de mult am încetat să mai cred în proveniența produselor care sunt roșii de Arad, roșii de Brănișca. Vara probabil că
Mai crezi? Putem pot să crezi, pentru că e sezonul și ar fi aberant să aduci roșii din Italia sau din Israel când le ai la bani potoc. Dar acum iarna, mă rog, mai sunt sere. Totuși, din ce discutam cu proprietarii de sere, nu putem concura la prețuri din cauza prețului foarte mare a combustibililor, chiar și a lemnului. Nu putem concura la prețuri pe perioada de iarnă cu ceea ce vine de afară. Și atunci, din moment ce nu poți să scoți la un preț cu profit, închizi sera și aduci din, nu știu, sudul Italiei, nordul Africii, Spania. Da. Dar ai văzut, mi se pare o chestie poate anormală. La noi roșiile sunt mai scumpe kilogramul decât kilogramul de portocale. Frate, mai scumpe. Nu, dublu cred că. Roșiile ai nevoie să... Bă, dar eu am o treabă, eu cumpăr multă conopidă. Fac conopidă. Bă, dar conopida e pe cale de dispariție, frate. Azi mâine îți dau ca pe gramul de aur. Deci am cumpărat o conopidă, atâta era. Nu, era mai mică când mingea aia. 8 lei, nu, dar era la bucată. Bine, toate erau mici. 8 lei, 9 lei pe conopidă. Nu o pricep la prețul, chiar nu. Dacă cumpăr ceva și ies din magazin în secunda 2, nu mai știu cât am dat pe. Ștefan, mulțumim tare mult. Vin știrea la fix. Într-o zi vreau să vină Ștefan, dar să povestim pe larg de anii 80, 90. Fii atent, ne promis că vii la invitatul zilei, ca să avem măcar 20 de, cel puțin unde 20 invitați acolo vin. Bun. Și facem roșii de băuturi energizante, ca să stai mai mult la noi. Bine. Okay. Ne revedem după știri în ora cu numărul 2. A revenit în direct. Suntem foarte veseli pentru că avem două colegi aici alături de noi, Vanessa și Claudia. Bună dimineața! Bună dimineața! Două emisiuni noi la 1 TV. Bună dimineața, dragilor colege! Începem să mulțim emisiunile bune, ca să zic așa. Și am crezut că vrei să ieși că începem să mulțim colegele. Și colegele, nu? Da, totodată cu. Începem în funcția... Nu, eu zic să începem cu Vanessa, care să ne prezinte pe scurt și cartea. Da, și de ce? Pentru că Vanessa este sâmbătă și e normal să începem cu Vanessa. Sâmbătă de la 11 și după aceea trecem la duminică la 12. Bine, cu Vanessa. Bună dimineața! Prezint cartea? Da, tu ai scris o carte. Am scris o carte, așa este. E a doua oară când vin la voi să-mi prezint cartea, în cazul în care... Atunci nu era lansată, când ai prezentat. Nu era lansată. Exact. Nu era lansată. Da, nu era urma. Lansată, da. După 6 ore, ceva de genul, era în aceeași zi. Chiar la lansare. Da. Exact. Romanul meu se numește Imagini de Fado. Prezintă două personaje feminine, o acțiune se petrece în România, cealaltă în Portugalia. Sunt două femei care trec prin aceeași experiență și destinul, mă rog, le conduce spre un alt destin. Și adică complicate sunt căile Domnului. Exact. Da, dar tot acolo ajungi. Și atunci erai proaspăt venită din Portugalia, acum că ai stat câteva luni în România, diferențe și asemănări. Diferențe și asemănări. În primul rând, cred că am avut nevoie de o perioadă să mă reacomodez aici. Tot ce pot să spun, că îmi place foarte, foarte mult totul. Am reîntâlnit persoane foarte frumoase pe interior. Mă bucur foarte mult că fac parte din echipa 1 TV. Să știți că sunt super, super cu toții. Și ce să spun, sunt foarte fericită. Bravo! Da. Și în următoarea carte a zis... Vanessa, că e unul dintre puținele care se întoarce și îi place aici. Că toți zic că ce mai bine era acolo, cu toate că nu făceau nimic din. Mie îmi place și aici acolo, perfect. Da, bravo. Că... Auzi că în următorul roman scrie și despre mine. Cu siguranță, Ciprian, cu siguranță. Despre ceasul tău, nu zic, nu-l cheamă Ciprian pe ăla din roman. Cum o să-l cheme? Ronaldinho. Ronaldinho, poți să un nume din ăsta de... Cipriotul. Cipriotul. Păi dacă te cheamă Cipriotul, oricum îți spun tot timpul Cipriotul, așa că... Zici, Cipriotul era un prieten de-al meu, corsar de meserie. Zine de emisiune. De emisiune. Emisiunea se numește Pozitiv. Va fi cu invitați care ne vor vorbi despre profesiile lor, activitățile lor. Pot să fie lucruri interesante. Și pozitiv, cum adică pozitiv? Pozitiv în sensul
frumos, adică vreau invitați Vrei să prezinți doar lucrurile pozitive? Exact, și nu numai, nu neapărat, oricum nu va fi nimic negativ, nimic rău, nu vom vorbi despre lucruri rele, despre scandaluri, nu vreau, nu-mi plac. Am înțeles, super tare. Da. La ce fel de invitați te-ai gândit? Din ce domeniu? Din mai multe domenii m-am gândit să propun teme. În prima emisiune avem ca temă timpul liber, apoi probabil sănătate, muzică, vreau să mă axez mult pe cultură, pe arte. La emisiunea ta poate să vină sau îi poți avea invitați doar persoane publice, cunoscute sau oricine care are ceva de zis pozitiv? Oricine care are ceva de zis pozitiv. Neapărat. Zina de prima emisiune. Despre prima emisiune voi avea doi invitați, doi prieteni foarte dragi mie. Unul dintre ei este DJ Ben Bugner, iar cealaltă invitată este o prietenă care deține 2 cafenele din Deva. Care cafenele? Red Cafe. Două sunt, una e pe centru și una e Red Cafe, exact. Super tare. Deci chiar oameni ca lumea. Știu și pe Ben, prieten cu noi. O emisiune care începe mâine la orele 11. Exact. Și probabil se va și redifuza, mă gândesc. Dar nu o să fie exact. Și redifuzare. Și o să fie sigur și redifuzare, dar nu știu exact când. Dar mâine e prima emisiune, debutează mâine pozitiv la ora 11, dragilor, să vă uitați că e ceva super tare. O chestie pozitivă. Da. Colegul. Claudia. Trecem la Claudia. La Claudia, cea pe care ați mai văzut-o la noi. Pe Claudia ați văzut-o de nenumărate ori, dar de fiecare dată nu o să o recunoașteți pentru că de fiecare dată arată altfel. Ea este un fel de cameleon. Chiar e cameleon. Deci oricând poți să-i pui ștampila cu cameleon. Și poate ascunde. Și noi care o cunoaștem câteodată zic, chiar e Claudia? Da, ar putea lucra la serviciile secrete. N-ar ști aia, azi e... Dar colegul poate atât de secret încât chiar lucrează și noi nu știm. Da, asta nu... Chiar, acolo nu lucrez. Nu? Acum e părul tău? Da, e părul ei. Și nu mi-a schimbat lucrul în ultima vreme. Cum nu? De când te-am văzut în ultima oară, când ai fost aici, erai altfel. De la Târgu de Nunți? Da, de la Târgu de Nunți. Da, ai fost de la Târgu de Nunți. La Târgu de Nunți ai fost brunetă? Da, și apoi ai fost și avea părul lung. Ai văzut? Ce știi? Și mă credeți că dacă ea vrea să aibă părul lung până luni l-are? Îl are până mâine, dacă vrei. Dacă vrea. E ca Ileana Costundeanu, crește într-o noapte cât crește la altul în 3 ani. Zile, Claudia, Claudia, spune-ne despre lifestyle. By Claudia, de duminică. De duminică. Emisiunea promovează viața personală a oamenilor influenți, să zicem așa, din județul... A personajelor importante. Da, din județul Hunedoara, dar nu numai. Sperăm să avem invitați și din alte județe. Eu vreau ca oamenii să-i cunoască și din perspectiva bună, nu numai din ce scriu tabloidele. Și nu numai apărat bună, să-i cunoască altfel, omul din spatele personajului. Să vadă oamenii exact așa cum sunt, nu ce se spune despre ei. Trebuie să le spunem că în prima emisiune, tu ai filmat deja 2 emisiuni, mâine se va difuza, poimâine se va difuza prima. Poimâine de la orele 12, duminică de la 12. Da, zine despre prima emisiune, câteva cuvinte. Prima emisiune este, pot să zic eu, cea mai bună, adică toate vor fi bune, dar... Fiind prima, ai pregătit oarecum special. Da. Și cu un invitat așa greu. Da. Să-l zicem sau să lăsăm? Nu-l zic, lăsăm surpriză. E o surpriză. E o surpriză foarte tare, surpriză de altfel. Invitatul este foarte cunoscut la noi în județ. Cunoscut. Chiar cel mai cunoscut la noi în județ. Și în oraș. În oraș... E mega extra cunoscut. E mega cunoscut, da. Și o să-l vedeți dintr-o altă perspectivă. Pe care cu siguranță n-ați mai văzut-o până acum. Nu o să se vorbească. 100% nu l-ați mai cunoscut așa. Nu o să se vorbească politică, nu. Indiferent că sunt oameni politici, că sunt oameni de afaceri, că o să vorbim cu totul altceva. Exact, asta e important, pentru că lumea s-a săturat să zică de una de alta și chiar vrei să cunoști omul, ce în spatele personajului, care până la urmă toată lumea pe scena vieții reprezintă un personaj, însă omul în sine e cu totul altceva. Pentru amândouă o întrebare, și anume, cum este faptul că ați trecut la televiziune, acest pas, dacă ați mai cochetat cu televiziunea și ce înseamnă lucrul ăsta, adică cum vi se pare? Eu n-am mai cochetat niciodată, mie mi se pare inedit, nu știu, eu eram obișnuită să fiu profesoară de muzică, apoi am devenit scriitoare, quasi scriitoare, nu vreau să fiu arogantă,
și acum în televiziune îmi plac provocările. Fantastic. Claudia, tu? Eu am avut așa câteva tangențe cu televiziunea, dar nu m-am gândit acum niciodată. Acum că ai propria emisiune, acum ai propria emisiune, adică... Da, acum este altceva. Mi se pare ok, e un nou început. Hai să le spunem că emisiunile ei, cât de curând cred că și ale Vanese, le găsiți și pe internet. O să le găsiți și pe internet, ea are o pagină oficială pentru emisiune, Lifestyle by Claudia, chiar așa se numește pagina, nu? Deci pe Facebook o găsiți pe Claudia pe Lifestyle. Și Vanessa cu pozitiv. Da. Lifestyle by Claudia, o găsiți acolo. Da. Două emisiuni noi care încep în weekendul acesta și le urăm la cât mai multe, că și noi așa am început, nu colegul? Noi am început, știți cum a început emisiunea noastră, acum vorbim de noi. V-am invitat pe vorbim de noi. A început la o cafenea, la o discuție. Eram cu colegul la o cafea și... În luna iunie. În iunie anul trecut. Păi pot să zic așa, a început și emisiunea mea. Orice emisiune începe cu mult timp în urmă. Emisiunile bune încep cu mult timp în urmă pregătirea lor, nu? Da, pregătirea începe cu mult timp. Și așa am început și noi. Îți dai seama că nu neapărat că noi am mai fost pe la televiziuni invitați, dar... Am și produs emisiuni pentru televiziune. Am produs, dar nu am apărut noi nici producători. Am produs emisiuni pentru televiziuni și am găsit-o pe colega. Da. La Lugoj, în parcare? Da, în parcare. A luat-o și chiar crede lumea că ai găsit-o în parcare. Da, unde am găsit-o? Nu, bă, colega, mai zici de 2 ori, ai văzut ce zice domnul Stanciu? Vezi că crede lumea că e din alt domeniu, colega, dacă e găsit-o în parcare. Ce căutai în parcare, la Ana Lăgojan? Ne oprește un prieten de-al nostru, jurnalist, domnul Nicolae Stanciu. Bă, dacă mai ziceți mult că ați luat-o pe colega din parcare de la Lugoj, da. Lumea crede că se ocupa cu altceva. Cu parcare la Lugoj. Mai ales Ana Lăgojană, acolo nu prea stau. Era taxatoare, mă, de ce te gândești? Era taxatoare. Taxatoare cu autostopul. Acum eu nu știu ce taxa. Deci, hai să mai, că nu mai avem mult timp, să mai vorbim despre totuși despre emisiunile care vor fi, începând de mâine, de la orele 11 pozitiv. Emisiunea că durează o oră. Da, exact. O emisiune de o oră, emisiunea pozitiv a Vanesei și Claudia duminică de la ora 12. Numai bine vă întoarceți de la slujbă ca să nu fie probleme. De-aia și pus la ora 12 Claudia, Lifestyle by Claudia, cu invitați foarte cunoscuți și o să vedeți o altă... Deci neapărat să le urmăriți, pentru imagine, că nu știu să vă spun acum când e reluarea, așa că mă bine uitați. Dar o să fie și reluări la ele. Vă urăm mult succes. Mulțumim. Și așteptăm să ne invitați la voi în emisiune. Sigur. Aoleu, noi suntem așa cunoscuți. Cum? Nu? Nu suntem chiar așa de cunoscuți să ne invitați. Dar pozitiv sunteți, nu? Da, pozitiv. Și de lifestyle ne pretăm, nu? Da, noi putem vorbi orice. Putem vorbi orice. Cum să fiu invitat așa? Da, cum am adus-o pe colega? Dar dacă o să am emoții, colegul. Păi poate, nu, dar e registrată și stai la montaj. Da. Ne revedem luni dimineața, începe o nouă săptămână tare de tot. Până atunci, weekend fine să aveți și poate weekend fine, nu vă dăm cu soare, că a zis colega. Așa a zis colega a plecat și a luat și soarele, s-a dus. Acum știi tu de ce se ducea pe liniile alea din Bangladesh sau de unde? Acolo e soare tot timpul. Bangladesh. Știi, colega ajunge, încheiem cu asta, colega ajunge stewardesă la liniile din Bangladesh și întreabă un pasager pe colega, adică când aterizăm? Și colega spune când vrea Dumnezeu, adică să vedem cum bate vântul. Ne revedem luni dimineața. Pe luni, weekend fine. Pa, pa.